Pastorul protestant Paul Schneider a fost unul dintre numeroșii cetățeni germani care au rămas sub atenția poliției politice a regimului național-socialist. După ce a criticat public liderii naziști de la Amvon, a fost denunțat în repetate rânduri, declarat politic nesigur și expulzat din regiunea sa. În ciuda interdicțiilor, s-a întors la parohia sa și a continuat să predice. În 1937 a fost arestat și în noiembrie 1938 trimis în lagărul de concentrare Buchenwald. Acolo a rămas în izolare, supus la rele tratamente constante și presiuni pentru a-și abandona ministerul religios. A refuzat. Pe 18 iulie 1939 a murit sub custodia SS. Cazul său reflectă modul în care mecanismele polițienești și administrative ale regimului au fost utilizate pentru a elimina orice formă de opoziție considerată periculoasă pentru statul național-socialist. Cum a ajuns un grup mic să se transforme în unul dintre cele mai temute instrumente ale regimului nazi. Originea puterii fără limite. După crearea Imperiului German în 1871, Prusia, cel mai extins stat al țării, dispunea deja de o poliție politică proprie. Sub conducerea lui Wilhelm Stieber, un jurist devenit agent al statului, acest corp s-a specializat în supravegherea internă și inteligența externă. Stieber, cunoscut drept principalul spion al lui Bismarck, a stabilit metode de infiltrare care cereau agenților să ducă vieți aparent normale pentru a câștiga încrederea mediilor pe care trebuiau să le observe. Obiectivul principal al acestei poliții nu erau criminalii comuni, ci partidele și mișcările considerate o amenințare pentru ordinea statală, în special socialismul și comunismul. Colapsul Imperiului în 1918 nu a presupus dispariția acestei structuri. Republica de la Weimar a decis să păstreze poliția politică, reorganizând-o în cadrul Ministerului de Interne prusac. Sub diferite denumiri, misiunea sa a fost definită ca prevenirea și urmărirea infracțiunilor cu caracter politic. La sfârșitul deceniului 1920, acest corp număra mii de funcționari repartizați pe tot teritoriul prusac, în majoritate proveniți din poliția criminală ordinară. În timpul anilor finali ai Republicii, poliția politică a supravegheat atât comuniștii, cât și emergentul Partid Național Socialist. Înainte de 1930 și 30.000 de proceduri judiciare au fost deschise împotriva militanților naziști, iar discursurile liderilor lor erau observate în mod sistematic. Cu toate acestea, echilibrul a început să se rupă în 1932, când Franz von Papen a fost numit cancelar și Hermann Göring și-a asumat controlul efectiv al poliției prusace. Începând din acel moment, lupta împotriva comunismului a devenit prioritatea absolută. Göring, veteran de război și figură proeminentă a mișcării naziste, a reorganizat rapid aparatul polițienesc. A demis comandanți considerați loiali democrației și a creat unități speciale dedicate exclusiv persecutării stângii. În Prusia s-a sprijinit pe Rudolf Diels, un funcționar experimentat care a știut să se adapteze cu rapiditate la noul climat politic. Sub conducerea sa, secțiunea politică existentă s-a transformat în nucleul inițial a ceea ce curând va fi Gestapo. Între timp, în Bavaria, Heinrich Himmler și colaboratorul său cel mai apropiat, Reinhard Heydrich, dezvoltau un proiect paralel. De la conducerea SS, Himmler căuta să construiască un sistem de securitate bazat pe loialitatea ideologică și controlul total. Heydrich, tânăr, ambițios și metodic, a fost pus în fruntea unui serviciu de informații care curând a depășit în agresivitate orice structură anterioară. Obiectivul său nu era doar de a supraveghea, ci de a identifica, clasifica și elimina inamicii noi ordini. Ascensiunea nazistă la putere în ianuarie 1933 a accelerat toate aceste procese. Represiunea a devenit imediată și masivă. După incendierea Reichstagului în februarie, guvernul a promulgat un decret care suspenda libertățile fundamentale și permitea reținerea oricărei persoane fără control judiciar. Se năștea astfel figura custodiei protectoare, un instrument legal care anula orice garanție procesuală. În aprilie 1933, Göring a semnat legea care crea oficial Gestapo, Poliția Secretă de Stat.
Deși inițial limitată la Prusia, această nouă instituție rămânea în afara controlului judiciar ordinar și avea ca misiune investigarea oricărei activități considerate periculoase pentru regim. Sediul său a fost stabilit în Prinz Albrechtstraße din Berlin, o clădire care curând se va transforma în simbolul terorii politice. În timpul primelor luni, violența s-a revărsat. Mii de comuniști au fost arestați și trimiși în centre de detenție improvizate, cunoscute drept lagăre de concentrare sălbatice. SA, integrate ca poliție auxiliară, au acționat cu o brutalitate extremă. Execuțiile extrajudiciare, torturile și asasinatele s-au multiplicat. Inclusiv în interiorul propriului aparat polițienesc au apărut tensiuni în fața haosului generat. În fața acestei situații, regimul a decis să reorganizeze sistemul represiv. SA au fost înlăturate progresiv, iar controlul lagărelor de concentrare a trecut în mâinile SS. În Bavaria, Himmler a stabilit un model centralizat care combina poliția politică, lagărele de internare și gărzile SS sub o singură autoritate. Această schemă s-a extins rapid în restul statelor germane. Lupta pentru controlul aparatului de securitate s-a intensificat în 1934. Ernst Röhm, șeful SA, aspira să își transforme organizația în nucleul unei noi poliții a statului și să subordoneze chiar și armata. Ambițiile sale l-au transformat într-un pericol pentru Hitler și pentru liderii naziști care căutau stabilitate. Soluția a sosit în iunie a acelui an, în timpul așa numitei nopți a cuțitelor lungi. Într-o operațiune coordonată de SS și Gestapo, Röhm și zeci de lideri ai SA au fost arestați și executați fără judecată. Alături de ei au murit foști rivali politici, figuri conservatoare și inamici personali ai regimului. Masacrul a fost legalizat retroactiv ca o măsură de apărare națională. Prin aceasta, SS și Gestapo au ieșit definitiv întărite. După purjare, Himmler și-a asumat controlul total al poliției politice. Gestapo a încetat să mai fie o instituție prusacă pentru a deveni un organ de anvergură națională. În anii următori, structura sa administrativă s-a consolidat prin sisteme de arhivare centralizate, fișe individuale și secțiuni specializate destinate diferitelor grupuri definite ca inamici ai statului. La începutul războiului, în 1939, aceste structuri au fost integrate într-o nouă entitate centrală, Oficiul Principal de Securitate al Reichului. Prin aceasta se culmina un proces de concentrare a puterii represive. Gestapo a trecut să ocupe un loc stabil în cadrul aparatului statului nazist, însărcinată cu identificarea, supravegherea și neutralizarea oricărei persoane considerate o amenințare pentru regim. Mașinăria controlului, arhive, rapoarte și decizii. Propaganda regimului insista asupra unei imagini foarte concrete, Gestapo ca o prezență constantă, omniprezentă, capabilă să vadă și să asculte în orice colț al Germaniei. Această idee a fost construită cu grijă, dar nu reflecta realitatea. În termeni numerici, Gestapo a fost întotdeauna o organizație mică. În 1933 număra abia 1000 de angajați. 4 ani mai târziu, în 1937, numărul crescuse la aproximativ 6500. În 1939 se situa în jurul a 15.000 de efective și abia la sfârșitul războiului, în 1944, a atins cifra sa maximă cu aproximativ 32.000 de angajați, inclusiv personal administrativ. Chiar și așa, numărul de agenți operativi cu normă întreagă nu a depășit niciodată 16.000 în toată Germania nazistă. Pentru a compensa această slăbiciune structurală, Gestapo a recurs la utilizarea informatorilor. Nu există un registru complet al numărului total de confidenți, nici al compensațiilor pe care le primeau. După război, autoritățile americane au găsit în Frankfurt fișe ale unei 1200 de informatori activi. Mulți dintre ei proveneau din foste grupuri de opoziție și au acceptat să colaboreze ca agenți dubli în schimbul eliberării din închisoare sau din lagăre de concentrare. Printre informatori se aflau de asemenea preoți catolici. În Düsseldorf se păstrează liste cu aproximativ 300 de informanți, toți cu trecut comunist.
Informația obținută prin aceste canale a fost în mod special eficientă împotriva rezistenței comuniste, deși Gestapo a eșuat complet în a detecta complotul de pe 20 iulie 1944 împotriva lui Hitler. Din septembrie 1939, Gestapo a rămas integrat în secția a patra a Reichssicherheitshauptamt, organismul central de securitate al Reichului, cu sediul în Berlin. Acest birou angaja aproximativ 1500 de funcționari și era divizat în 6 secțiuni. Una se ocupa de inamicii politici ai regimului, precum marxiștii, comuniștii și opozanții liberali. Alta supraveghea bisericile, sectele religioase, evreii și masonii. O a treia gestiona ordinele de custodie protectoare. Alta se însărcina cu teritoriile ocupate. Exista în plus o secțiune dedicată spionajului interior și exterior și o ultimă secțiune concentrată pe controlul frontierelor, documentelor de identitate și lucrătorilor străini. Conducerea Gestapo din Berlin era compusă din 3 profiluri bine definite. În primul rând, foști polițiști criminali cu experiență anterioară, dintre care mulți nu aparținuseră partidului nazist înainte de 1933. În al doilea rând, tineri administratori cu studii universitare și ambiții profesionale clare. În al treilea rând, membri proveniți din SD, încorporați prin intermediul SS și al structurii partidului. Între 1936 și 1945, directorul Gestapo a fost Heinrich Müller. Născut la München în anul 1900, fiu al unui polițist și crescut într-un mediu catolic muncitoresc, a părăsit școala fără titluri academice. Rapoartele sale școlare îl descriau ca pe un elev obișnuit. A intrat în poliție în 1918, atras de stabilitatea locului de muncă și de sistemul de pensii. A servit sub monarhia bavareză, Republica de la Weimar și regimul nazist. Nu s-a afiliat partidului nazist până în 1939 și a făcut-o din motive profesionale. Ascensiunea sa s-a datorat capacității sale administrative și eficacității sale în urmărirea rețelelor comuniste. Müller s-a remarcat atât ca birocrat meticulos cât și ca investigator eficient. A identificat implicarea britanică în asasinarea lui Reinhard Heydrich în 1942 și a dezmembrat rețeaua de spionaj cunoscută sub numele de Orchestra Roșie. Superiorii săi îl considerau adaptabil din punct de vedere politic, mai apropiat de un naționalism conservator decât de o ideologie radicală. Cererea personalului său standarde înalte de eficiență și revizuia personal numeroase dosare. Menținea o relație strânsă cu Heydrich și lua masa cu alți înalți funcționari în locuri centrale din Berlin. Șefii de secțiune de la sediul central urmau traiectorii similare. Majoritatea își începuseră cariera în poliția criminală în timpul Republicii de la Weimar. În secțiunea dedicată luptei împotriva comunismului, responsabilii erau bărbați născuți între sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul celui de-al XX-lea, cu studii universitare, în general în drept sau economie. Doar unul dintre ei fusese membru activ al partidului nazist înainte de 1933. Secția însărcinată cu afacerile religioase și evreiești includea o subsecțiune dedicată deportărilor. Aceasta era condusă de Adolf Eichmann, născut în 1906. Îi lipseau studiile universitare și experiența polițienească anterioară, ceea ce îl transforma într-o excepție în cadrul ierarhiei Gestapo. După încorporarea sa în SD, s-a specializat în afaceri evreiești și a organizat deportări din Austria și Cehoslovacia, înainte de a-și asuma controlul departamentului corespunzător din Berlin. Secția cea mai numeroasă se ocupa de gestionarea administrativă a arestărilor și dosarelor. Responsabilii săi proveneau aproape exclusiv din poliția criminală. În acest domeniu s-au elaborat directive pentru așa numitele interogatorii consolidate, care includeau utilizarea violenței fizice. O altă secție, formată din funcționari tineri, cu studii universitare și legături cu SD, opera în teritoriile ocupate și a participat direct la acțiunile Einsatzgruppen. La nivel regional, Gestapo dispunea de 54 de birouri. Șefii lor erau, în majoritatea lor, bărbați tineri, din clasa de mijloc, cu titluri universitare și frecvent doctorate. Nu obișnuiau să aibă legături cu comunitățile locale. După ce treceau prin cursuri specializate în Berlin, își asumau puteri largi de decizie.
Determinau ce cazuri erau investigate, alocau dosare și decideau prioritățile. Mulți dintre ei manifestau un angajament ideologic clar față de regim. În contrast, agenții de bază erau foarte diferiți. Proveneau majoritar din medii muncitorești sau din mica burghezie. Părăsiseră școala la 16 ani și le lipseau studiile superioare. Majoritatea nu promova în cadrul organizației. Mulți dintre polițiștii încorporați înainte de 1933 au rămas în posturile lor până la sfârșitul regimului. În timpul războiului, doar o minoritate deținea ranguri în SS. Metodele de lucru ale Gestapo urmau o procedură definită. Cazurile obișnuiau să înceapă de la denunțuri ale cetățenilor, apeluri telefonice sau rapoarte ale liderilor locali ai partidului. Toate denunțurile erau investigate. Șeful biroului decidea care agent se ocupă de caz. Investigatorul colecta informații, ordona arestări și efectua interogatorii. Fiecare deținut era fotografiat, luat în evidență și se deschidea un dosar individual care includea date personale, antecedente, declarații și probe documentare. Aceste arhive puteau atinge sute de pagini și erau concepute pentru posibila lor utilizare judiciară. Interogatoriul era axul central al investigației. Obiectivul era obținerea unei mărturisiri. Deciziile finale se luau în mod ierarhic, cu intervenția procurorilor și a autorităților superioare. Deși tortura nu figura oficial în regulamente, a fost utilizată în anumite cazuri, în special împotriva comuniștilor și a altor grupuri vizate. Existau pedepse autorizate precum loviturile cu bâtă de bambus și alte metode neoficiale care au fost descrise de supraviețuitori după război. În ciuda imaginii de putere absolută, Gestapo opera în cadrul unei structuri birocratice complexe, cu proceduri formale și un lanț de comandă clar. Eficacitatea sa nu rezidă în numărul de agenți, ci în combinația de denunțuri, control administrativ și un sistem de arhive care permitea supravegherea unor sectoare largi ale populației. Dumnezeu în fața statului, supravegherea bisericilor. În Mein Kampf, Adolf Hitler a atacat cu duritate bisericile creștine pentru că nu au înțeles, conform lui, importanța centrală a așa numitei chestiuni evreiești. Punctul 24 al programului Partidului Național Socialist conținea o formulare ambiguă despre religie, în care se cerea libertate pentru toate confesiunile, atâta timp cât nu reprezentau un pericol pentru stat și nu intrau în conflict cu obiceiurile și morala așa numitei rase germane. Partidul afirma că apără un creștinism pozitiv, fără a se lega de nicio denominațiune concretă, și declara că combate ceea ce definea drept materialism evreiesc atât în interiorul cât și în afara rândurilor sale, susținând că sănătatea națiunii putea fi atinsă doar dacă bunăstarea comună era pusă înaintea celei individuale. În practică, regimul nazist era hotărât să reducă influența creștinismului asupra populației germane. Recensământul din 1939 arăta magnitudinea provocării. 95% dintre cei care trăiau în interiorul frontierelor germane din 1933 se declarau membri ai uneia dintre cele două biserici creștine, în timp ce doar 1,5% se defineau ca atei. Această realitate ajută la explicarea motivului pentru care atât de puține dosare ale Gestapo împotriva clericilor au fost inițiate pornind de la denunțuri provenite de la cetățeni particulari. După venirea la putere, Hitler a afirmat public că va proteja creștinismul ca bază morală a societății germane, deși în privat a exprimat o opinie foarte diferită, asigurând că nici catolicismul, nici protestantismul nu aveau viitor pentru germani și că nu era posibil să fie în același timp creștin și german. Într-o însemnare din jurnalul său, datată pe 29 decembrie 1939, Joseph Goebbels l-a descris pe Hitler ca pe o persoană profund religioasă, dar complet ostilă creștinismului, pe care îl considera un semn de decadență și o derivare a iudaismului, ceva ce, conform lui, se putea vedea reflectat în similitudinea riturilor sale.
Pe 23 martie 1933, într-un discurs în fața deputaților din Reichstag, Hitler a adoptat un ton conciliant față de bisericile creștine, asigurând că guvernul național recunoștea ambele denominațiuni ca factori esențiali pentru stabilitatea socială, că va respecta acordurile existente cu bisericile și statele federate și că va garanta influența lor în educație și în viața publică, promovând o cooperare sinceră între biserică și stat. Pentru a-i liniști pe catolici, s-au inițiat negocieri cu Vaticanul care au dus la semnarea unui concordat pe 20 iulie 1933, parafat la Roma de către vicecancelarul Franz von Papen în numele guvernului german și de către monseniorul Eugenio Pacelli în reprezentarea Sfântului Scaun. Aceste manifestări publice de toleranță ascundeau o agendă foarte diferită. Bisericile creștine trebuiau să se supună uniformității cerute de regim sau să înfrunte o persecuție progresivă. Gestapo, sub ordinele directe ale lui Reinhard Heydrich, a primit instrucțiuni pentru a pregăti planuri destinate să răspundă oricărui semn de disidență religioasă. Respingerea lui Heydrich față de biserici era profundă, iar Heinrich Himmler împărtășea acest dispreț, deși în public încerca să prezinte SS ca fiind respectuoasă față de cele sfinte, făcând distincție între religie și disciplina ideologică pe care o cerea oamenilor săi. Deși Gestapo a condus ofensiva împotriva influenței creștine, a evitat să interfereze direct în oficiile religioase. O circulară trimisă birourilor Gestapo din Bavaria pe 6 mai 1935 ordona supravegherea atentă a activităților clerului, dar interzicea orice intervenție în timpul serviciilor religioase, solicitând doar rapoarte imediate despre chestiunile relevante. Biserica Evanghelică Protestantă reprezenta aproximativ 40 de milioane de persoane, aproximativ 66% din populație, și era organizată în 28 de biserici regionale luterane și calviniste cu autonomie largă. Mulți pastori mențineau o tradiție puternică de loialitate față de stat și fuseseră ostili Republicii de la Weimar. În 1933, în jur de 40% din clerul evanghelic era membru al partidului nazist. În acest context a apărut mișcarea așa numiților creștini germani, integrată de aproximativ 3.000 dintre cei 17.000 de pastori protestanți, care apăreau crearea unei biserici a Reichului centralizate și aliniate cu național-socialismul, excluzând clericii considerați nearieni. În alegerile ecleziastice din iulie 1933, acest grup a obținut 75% din voturi și a reușit controlul a numeroase biserici regionale. Ludwig Müller a fost numit episcop al Reichului. Creștinii germani promovau o versiune a creștinismului lipsită de elemente evreiești și respingeau simboluri precum crucea, pe care o considerau un semn de înfrângere. Aceste propuneri au provocat o reacție în rândul sectoarelor clerului, care le considerau inacceptabile dintr-un punct de vedere teologic. Martin Niemöller, pastor în districtul berlinez Dahlem, a devenit una dintre figurile centrale ale acelei opoziții. Deși fusese un naționalist conservator și primise favorabil numirea lui Hitler ca cancelar, s-a confruntat cu creștinii germani din motive strict doctrinale. În 1934, un sinod desfășurat la Barmen, inspirat de teologul Karl Barth, a respins doctrinele creștinilor germani și a apărat principiile centrale ale creștinismului. Din această mișcare a apărut așa numita Biserică Mărturisitoare, la care s-au alăturat aproximativ 9.000 de pastori, majoritatea cu studii universitare și afiliere redusă la partidul nazist. În fața eșecului tentativei de a nazifica protestantismul, Hitler a decis să abandoneze acest proiect. În 1935 a fost creat Ministerul Afacerilor Ecleziastice, condus de juristul nazist Hans Kerl, cu obiectivul de a controla bisericile protestante și de a slăbi rezistența internă. În 1937, Gestapo a stabilit o secțiune specializată, 4B, însărcinată cu supravegherea bisericilor, sectelor și a populației evreiești, integrată din foști preoți și pastori care aduceau cunoștințe interne despre funcționarea confesiunilor. Cazuri precum cel al pastorului Enke Hanse, supravegheat de Gestapo din 1937, arată funcționarea acestui control. Predicile sale critice au fost înregistrate, dar nu s-a procedat la arestarea sa imediată.
În general, Gestapo a acționat cu prudență față de pastorii bisericii mărturisitoare, iar procesele judiciare erau puțin frecvente. Inclusiv în cazul lui Martin Niemöller, achitat inițial de un tribunal special în martie 1938, Hitler a fost cel care a ordonat rearestarea sa și internarea sa în lagăre de concentrare. Între timp, Biserica Catolică, ce reprezenta aproximativ 33% din populație, a fost privită cu o neîncredere mai mare. Heydrich o vedea ca pe o instituție cu loialități străine. Deși concordatul nu a fost niciodată anulat formal, dispozițiile sale au fost încălcate în mod constant prin arestări, confiscări, închideri de școli și campanii de discreditare. Gestapo a elaborat directive specifice pentru a trata cu preoții catolici, permițând detenția lor doar în anumite circumstanțe, dar supunându-i unei supravegheri permanente. Numeroase cazuri documentează această presiune constantă, de la scurte încarcerări pentru comentarii critice până la lungi campanii de hărțuire. În 1937, după publicarea enciclicii Mit brennender Sorge, care denunța încălcările concordatului, represiunea s-a intensificat. Perchezițiile, confiscările și arestările s-au multiplicat și s-au desfășurat conferințe interne ale Gestapo pentru a coordona supravegherea clerului și infiltrarea informatorilor în parohii. Începând din 1939, politica regimului a oscilat între represiune și prudență, în special în timpul războiului, când Hitler se temea de conflicte deschise cu bisericile. Cu toate acestea, Gestapo a menținut o supraveghere constantă, a elaborat rapoarte periodice și a continuat să acționeze împotriva clericilor considerați periculoși, inclusiv preoți implicați în denunțarea eutanasiei, în critici la adresa conducerii războiului sau în apărarea publică a evreilor. Grupurile religioase minoritare au fost tratate cu o duritate mult mai mare. Martorii lui Jehova, interziși încă din primele luni ale regimului, au fost persecutați în mod sistematic. Gestapo îi considera fanatic ostili statului pentru că refuzau să îl salute pe Hitler, să servească în armată sau să participe în organizații naziste. Mii au fost încarcerați, trimiși în lagăre de concentrare și supuși unor pedepse extreme, mulți dintre ei preferând moartea înainte de a renunța la credința lor. Dosarele Gestapo arată interogatorii, detenții repetate și transferuri în lagăre precum Sachsenhausen și Buchenwald, unde martorii lui Jehova au fost identificați cu un triunghi purpuriu și supuși la munci forțate și pedepse exemplare. Supravegherea și represiunea s-au menținut până la sfârșitul regimului, cu instrucțiuni clare de a interna din nou orice membru eliberat care își relua practicile religioase. Comunismul sub custodie, represiunea politică totală. Pe 13 mai 1943, tânărul activist comunist Walter Hussemann a scris o scrisoare de adio tatălui său în aceeași zi în care urma să fie executat. În ea afirma că moare în același mod în care trăise, ca luptător în lupta de clasă, și susținea că abia când vine momentul de a vărsa sânge, se demonstrează dacă cineva este cu adevărat comunist. Persoane precum Hussemann au format grupul politic persecutat în modul cel mai sistematic de către regimul nazist. Menținerea unei militanțe comuniste active fără a fi denunțat la Gestapo era extrem de dificilă. Între 1933 și 1945, majoritatea activiștilor comuniști au trecut prin închisori sau lagăre de concentrare, unde au fost supuși la torturi, bătăi și presiuni psihologice. Doar în 1933, aproximativ 60.000 de comuniști au fost arestați și în jur de 2.000 au murit. Înainte de venirea lui Hitler la putere, Germania dispunea de cel mai mare partid comunist din afara Uniunii Sovietice. Fondat în 1919, Partidul Comunist German apăruse ca vocea radicală a unor sectoare largi ale proletariatului industrial. Era condus de Ernst Thälmann, o figură carismatică și directă, percepută ca un reprezentant autentic al clasei muncitoare. În ianuarie 1933, partidul număra aproximativ 360.000 de membri oficiali, cu o vârstă medie de 30 de ani, ceea ce evidenția implantarea sa puternică în rândul tinerilor din marile nuclee industriale. Angajații administrativi, profesioniștii și funcționarii abia reprezentau a 10-a parte din militanță. Prezența feminină era redusă,
În 1929 doar 17% dintre afiliați erau femei, lucru care se reflecta și în procesele judiciare pentru rezistență comunistă, unde participarea lor era minimă. Conducerea KPD menținea contact permanent cu regimul sovietic și cu Internaționala Comunistă. Adesea s-a afirmat că partidul acționa ca un simplu instrument al lui Stalin și că primea finanțare directă de la Moscova. Cu toate acestea, conturile oficiale ale partidului nu reflectă transferuri economice provenite din Uniunea Sovietică, deoarece finanțarea sa provenea din cotizații, donații și vânzări de presă. După primul război mondial, clasa muncitoare germană a rămas profund divizată. Colaborarea Partidului Social-Democrat cu corpurile paramilitare de dreapta și cu armata pentru a zdrobi răscoala spartachistă din 1919, care s-a încheiat cu asasinarea lui Karl Liebknecht și a Rosei Luxemburg, a generat o fractură ireversibilă. Pentru comuniști, SPD a început să fie etichetat drept social-fascist. Această ruptură a slăbit în mod decisiv stânga și a facilitat ascensiunea lui Hitler. Comuniștii îi vedeau pe social-democrați ca reformiști acomodați sistemului, în timp ce aceștia îi considerau pe militanții KPD fanatici sectari în serviciul lui Stalin. În aceeași zi în care Hitler a acces la putere, KPD a distribuit manifeste care calificau guvernul său drept o dictatură fascistă deschisă și îndemnau la greve masive. Mulți activiști credeau că noul guvern se va prăbuși rapid. Pe 7 februarie 1933, Thälmann a afirmat într-un discurs că doar o revoluție ar putea doborî regimul, deși se îndoia că aceasta se va produce. Incendierea Reichstagului pe 27 februarie 1933 a oferit regimului pretextul ideal pentru a declanșa un val de violență fără precedent împotriva comunismului. În aceeași noapte, aproximativ 10.000 de persoane au fost arestate. Presa comunistă a fost închisă și orice activitate publică interzisă. Primele lagăre de concentrare improvizate ale SA s-au transformat în scene centrale ale represiunii. Gestapo, poliția criminală, tribunalele și autoritățile locale au acționat în mod coordonat. Mai mult de 80% dintre persoanele internate în custodie preventivă în 1933 erau comuniști. Deși KPD nu a fost interzis imediat, i s-a împiedicat participarea la campania pentru alegerile din martie 1933. Cu 2 zile înainte de votare, Thälmann a fost reținut și supus izolării, interogatoriilor și bătăilor. A rămas încarcerat până când a fost executat în Buchenwald, în august 1944, din ordinul direct al lui Hitler. În ciuda violenței extreme a campaniei, KPD a obținut peste 4.800.000 de voturi, ceea ce reflecta persistența bazei sale muncitorești. După interzicerea sa oficială în iulie 1933, partidul a îndemnat la continuarea rezistenței. Propaganda scrisă a devenit principalul instrument de luptă. Milioane de manifeste și ziare clandestine au circulat prin Germania, multe dintre ele tipărite în străinătate și apoi introduse ilegal. Gestapo a confiscat peste 1 milion de manifeste doar în 1934 și încă 1,5 milion în 1935. În ciuda acestei activități intense, distribuirea masivă de propagandă s-a dovedit contraproductivă, deoarece mulți receptori predau materialul poliției. Raziile, execuțiile sumare și infiltrarea informatorilor au devastat structura partidului. În doar 6 luni, mișcarea muncitorească comunistă a rămas grav slăbită. Conducerea a fost asasinată, încarcerată sau împinsă în exil. Mii au fugit în Franța, Belgia, Olanda și mai ales în Uniunea Sovietică. Acolo, departe de a găsi refugiu, mulți au fost victime ale purjărilor staliniste. Majoritatea nu s-au mai întors niciodată. În timpul anilor următori, rezistența comunistă s-a fragmentat și a adoptat forme tot mai individuale. Gestapo a intensificat supravegherea și a depins tot mai mult de denunțuri provenite din propriul mediu social. Conversațiile din fabrici, baruri sau locuințe private puteau declanșa investigații amănunțite. Cazuri izolate arată de la pedepse severe până la o indulgență surprinzătoare, depinzând de istoricul anterior al acuzatului și de evaluarea pericolului pe care acesta îl reprezenta pentru comunitatea națională. Odată cu începutul războiului și creșterea muncii forțate, au apărut noi focare de conflict.
Comuniștii au încercat să influențeze fabricile și lucrările de apărare, promovând încetiniri ale ritmului de lucru, sabotaje și proteste profesionale. Gestapo a reacționat cu arestări selective, interogatorii masive și un control tot mai strâns asupra populației muncitorești și asupra milioanelor de muncitori străini transferați în Germania. După invazia Uniunii Sovietice în 1941, activitatea comunistă clandestină a cunoscut o relansare limitată. Grupuri mici au reapărut, s-a reluat distribuirea de propagandă și s-au consolidat contactele cu muncitorii străini. Gestapo a răspuns extinzându-și aparatul represiv, investigând minuțios orice suspiciune de colaborare, sabotaj sau abatere ideologică. În ciuda represiunii constante, comunismul nu a fost complet eradicat din mediile muncitorești. Cu toate acestea, cazurile documentate arată că Gestapo a acționat cu o duritate specială împotriva celor care aveau antecedente politice clare. În toate procesele, investigațiile au fost detaliate, bazate pe multiple mărturii și orientate spre a determina gradul exact de amenințare pentru comunitatea națională. În fiecare caz, un denunț a fost factorul declanșator inițial al intervenției polițienești. Când vecinul arăta cu degetul. O analiză a peste 200 de denunțuri păstrate în arhivele din Düsseldorf a arătat că în 37% din cazuri motivația principală nu era ideologică, ci rezolvarea conflictelor personale. Pentru cei care erau denunțați, cea mai bună apărare consta în a pune la îndoială credibilitatea acuzatorului. Agenții Gestapo au dezvoltat o anumită abilitate de a detecta motivele ascunse în spatele multor denunțuri. Chiar și așa, era rar ca denunțătorul să sufere consecințe, inclusiv atunci când acuzațiile se dovedeau false. Au existat excepții. Într-un mic sat bavarez, după o lungă sesiune de băut într-o berărie, un bărbat a fost șantajat de un militant al partidului care a amenințat că îl va denunța pentru presupuse cuvinte rostite în timp ce dormea beat. Șantajistul a fost în cele din urmă arestat, judecat și condamnat la moarte când victima a denunțat tentativa de extorcare. Cadrul legal care a permis acest climat s-a stabilit foarte curând. Pe 21 martie 1933 s-a promulgat așa numitul Decret pentru protecția mișcării naționaliste împotriva atacurilor răuvoitoare la adresa guvernului. Pedepsea cu pedepse cu închisoarea pe cei care difuzau afirmații considerate false sau exagerate, care ar fi putut dăuna Reichului, guvernelor regionale sau organizațiilor care le sprijineau. În cazurile considerate grave, se prevedea inclusiv detenția în muncă forțată. În decembrie 1934, o nouă lege a extins aceste dispoziții și a inclus ca infracțiune orice comentariu considerat provocator împotriva personalităților statului sau ale partidului. Mai târziu, Statutul Funcției Publice din 1937 a impus tuturor angajaților statului obligația de a informa Gestapo despre activitățile contrare statului. În ansamblu, aceste norme au încurajat denunțarea oricărui comentariu critic despre regim. În ciuda percepției ulterioare, nu s-a produs o avalanșă necontrolabilă de denunțuri. Între 1933 și 1939, Tribunalul Special din München a tratat ceva mai mult de 4.000 de cazuri sub aceste legi și doar o parte s-a încheiat cu condamnare. În 1937 s-au înregistrat ceva mai mult de 17.000 de cazuri de comentarii răuvoitoare în tot Reichul, o cifră ridicată, dar departe de ceea ce sugera propaganda. Un caz tipic a început în septembrie 1933 într-o fabrică de cupru din Duisburg. Un muncitor și-a denunțat maestrul pe Heinrich Weth pentru că a refuzat să facă salutul nazist, a împiedicat muncitorii să asculte discursuri radiofonice ale conducerii și a exprimat opinii disprețuitoare despre regim. Gestapo a interogat mai mulți angajați și a acumulat mărturii care îl prezentau pe Weth ca pe un element problematic. A fost reținut și trimis într-un lagăr de concentrare sub custodie preventivă. Cu toate acestea, fratele său, avocatul său și conducerea întreprinderii au prezentat scrisori care îl descriau ca pe un veteran decorat, conservator, anticomunist și loial Germaniei, deși puțin dispus să adopte noile forme.
După evaluarea acestor sprijinuri, Gestapo l-a eliberat fără acuzații, după ce l-a pus să semneze o declarație de angajament. Cazul a arătat că inclusiv deciziile dure puteau fi inversate dacă acuzatul se potrivea imaginii de cetățean respectabil. Nu era obișnuit ca subordonații să denunțe superiorii, dar s-a întâmplat în acest caz deoarece acuzația a fost canalizată printr-o organizație a partidului din interiorul fabricii. Inclusiv au existat cetățeni care s-au aventurat să denunțe abuzuri comise de agenți. În 1934, un bărbat a denunțat 2 membri ai Gestapo pentru că l-au agresat după o discuție într-un restaurant. Investigația a fost extinsă, cu versiuni contradictorii, și s-a încheiat fără sancțiuni pentru niciuna dintre părți. Denunțătorul a persistat timp de luni de zile, a scris unor înalți oficiali ai regimului și s-a adresat instanțelor civile, fără succes. Denunțurile puteau de asemenea să marcheze pe cineva timp de ani de zile. În 1935, un bărbat a fost condamnat la 2 ani de închisoare pentru că a repetat într-un bar o versiune alternativă a incendierii Reichstag-ului. Ani mai târziu, a cerut Gestapo să se elimine interdicția care îl împiedica să se înroleze în armată. În scrisoarea sa s-a prezentat ca un patriot loial. Gestapo a sprijinit solicitarea sa în fața autorităților militare, deși rezultatul final este necunoscut. Relațiile personale au fost o sursă constantă de denunțuri. Soțiile au denunțat soții cu o frecvență mai mare decât invers, deși nu întotdeauna din motive politice. În multe dosare apăreau gelozii, infidelități, alcoolism sau dorințe de separare. În unele cazuri, Gestapo a detectat aceste motivații și a arhivat denunțurile, impunând doar avertismente sau amenzi minore. În timpul războiului au crescut cazurile legate de relații între femei germane și muncitori străini. Denunțurile obișnuiau să provină de la rude sau vecini și puteau să se încheie cu pedepse foarte severe, inclusiv deportarea în lagăre de concentrare. Cu toate acestea, nu toate cazurile s-au sfârșit așa. Au existat investigații amănunțite care s-au încheiat arhivate atunci când nu s-au găsit probe suficiente. Ascultarea posturilor de radio străine a devenit un alt motiv obișnuit de denunț după începerea războiului. Noi decrete au pedepsit atât ascultarea cât și difuzarea informațiilor provenite de la radiouri inamice, cu pedepse care ajungeau până la moarte. Deși milioane de germani puteau sintoniza emisiuni ale BBC sau ale altor stații, doar o mică proporție dintre cei denunțați a primit condamnări extreme. Majoritatea cazurilor s-au bazat pe acuzații ale rudelor, vecinilor sau colegilor de muncă, iar rezultatele au variat mult în funcție de circumstanțe. Liderii de bloc ai partidului au jucat un rol cheie în acest sistem. Însărcinați să supravegheze grupuri mici de locuințe, aceștia mențineau fișe detaliate despre rezidenți, observau comportamente și denunțau orice semn de disidență. În unele cartiere erau temuți și urâți. Rapoartele lor puteau duce la condamnări severe, inclusiv la sentințe de moarte, așa cum s-a întâmplat cu un bătrân surprins scriind lozinci împotriva lui Hitler într-o toaletă publică. Odată cu avansarea războiului și cu înfrângeri precum cea de la Stalingrad, tonul denunțurilor s-a schimbat. Bancurile și comentariile critice s-au multiplicat, iar consecințele au devenit mai dure. În ultimii ani ai conflictului, unele denunțuri s-au încheiat cu execuții publice sau decese în închisoare. Chiar și așa, propriile rapoarte interne recunoșteau că multe acuzații erau false sau motivate de ranchiuni personale. Studiile ulterioare au arătat că doar o minoritate a denunțurilor s-a finalizat cu o condamnare judiciară. În multe cazuri, Gestapo a acționat ca un arbitru al conflictelor triviale. Această combinație de supraveghere, reacție la denunțuri și tratament relativ moderat față de cetățenii considerați loiali a contribuit la faptul că o parte a populației a văzut Gestapo ca pe o instituție la care să recurgă, mai degrabă decât ca pe o amenințare constantă. Clasificarea pentru a distruge războiul împotriva la socialilor. În 1937, Reinhard Heydrich a formulat această schimbare în mod explicit. Poliția de securitate trebuia să protejeze poporul german înțeles ca un corp biologic și să acționeze în mod preventiv împotriva oricărui element care l-ar fi putut slăbi. Criteriul persecuției a încetat astfel să se bazeze pe activitatea politică și a trecut să se concentreze pe adecvarea rasială și socială la idealul nazist.
Sub această logică, orice persoană situată în afara acestui ideal s-a transformat într-un obiectiv legitim. Categoria de asocial includea infractorii obișnuiți, homosexualii, infractorii sexuali, prostituatele, șomerii de lungă durată, alcoolicii, cerșetorii, tinerii problematici, bandele de stradă și romii. În 1944, un proiect de lege îi definea pe acești indivizi ca fiind incapabili să îndeplinească cerințele minime ale comunității și periculoși prin conduita lor. Aceste concepții se sprijineau pe curente ideologice anterioare. Timp de decenii, eugenia câștigase prestigiu în numeroase țări, apărând ideea că problemele sociale și criminale erau ereditare și trebuiau rezolvate prin selecție biologică. Termenul a fost creat de Francis Galton în secolul al XIX-lea, iar ideea de igienă rasială a fost dezvoltată în Germania de Alfred Ploetz. În 1920, medicii Carl Binding și Alfred Hoche au publicat o carte care apăra eliminarea vieților considerate fără valoare socială, idei pe care mulți lideri naziști le-au adoptat cu entuziasm. După venirea lui Hitler la putere, ministrul de interne, Wilhelm Frick, a lăsat să se înțeleagă clar că cheltuielile publice trebuiau să beneficieze doar pe cei sănătoși din punct de vedere rasial. Pe 14 iulie 1933 s-a promulgat legea pentru prevenirea descendenței cu boli ereditare, care a intrat în vigoare în ianuarie 1934. Permitea sterilizarea obligatorie a persoanelor cu diagnostice precum debilitate mentală congenitală, schizofrenie, epilepsie, orbire ereditară, surzenie sau alcoolism cronic. Cu timpul, legea s-a extins pentru a include motive sociale. Între 1933 și 1945 se estimează că între 350.000 și 400.000 de persoane au fost sterilizate. Procedura începea cu o recomandare din partea medicilor, asistenților sociali sau directorilor de instituții. Se revizuiau dosarele medicale, școlare și polițienești. Persoana vizată era citată în fața unui medic și, dacă măsura era aprobată, cazul trecea la unul dintre tribunalele de sănătate ereditară. În 1934, peste 32.000 de persoane au fost sterilizate, majoritatea fiind catalogate drept slabi de minte. Apelurile existau, dar rare ori aveau succes și se soluționau în câteva minute. Operațiile au provocat mii de decese din cauza complicațiilor. Mulți medici au acționat cu un zel excesiv. Unii au nominalizat pacienți pentru că aveau copii în afara căsătoriei sau pentru conduite considerate imorale. În 1937 s-au introdus chiar și teste de cunoștințe generale pentru a decide sterilizările. Săracii au fost cei mai afectați, în timp ce aceia care aveau resurse se puteau apăra legal. Categoriile au devenit atât de elastice încât practic oricine se putea încadra în ele. Cerșetorii și vagabonzii au fost considerați exemple clasice de asociali. Toți cei fără adăpost au fost obligați să poarte un registru de mișcări. Cei care nu îl prezentau erau reținuți și trimiși în lagăre de concentrare. În 1933, o razie masivă a reținut 100.000 de vagabonzi. Deși mulți au fost eliberați din lipsă de spațiu, ideea de a le elimina dreptul de a exista a fost discutată deschis în administrație. Infractorii recidiviști au fost de asemenea tratați cu o duritate extremă. Legea din 1933 împotriva criminalilor periculoși a permis custodia preventivă nelimitată și pedepse retroactive de până la 15 ani. Pentru infractorii sexuali s-a autorizat castrarea. Mii de persoane au fost supuse acestei măsuri. Începând din 1937, razii mari au dus mii de recidiviști la închisoare sau în lagăre, unde mulți au murit. În timpul războiului, această politică s-a intensificat și a dus la programe secrete de exterminare prin muncă forțată. Șomajul pe termen lung a fost un alt obiectiv. În 1938, Himmler a ordonat razii naționale împotriva celor considerați recalcitranți la muncă. Mii de persoane au fost arestate și trimise în lagăre, precum Flossenbürg, Mauthausen și Neuengamme. În lagăre, asocialii purtau un triunghi negru. Aceștia duceau lipsă de rețele de sprijin și sufereau rate de mortalitate superioare celor ale altor prizonieri. Represiunea a ajuns de asemenea la tineri.
Autoritățile de asistență socială puteau interna minori pentru absențe școlare sau comportament inadecvat. Până în 1941, aproximativ 100.000 de tineri erau închiși în centre. În locuri precum Breitenau, condițiile erau brutale. Hrana a fost redusă la niveluri de foamete, iar pedepsele erau constante. Mulți copii au scris scrisori disperate cerând mâncare familiilor lor. În timpul războiului, Gestapo a urmărit cu o atenție specială grupurile de tineri neconformiști. Printre aceștia s-au remarcat Edelweiss Pirates, tineri muncitori care respingeau disciplina nazistă. La început, autoritățile au ezitat în privința modului în care să îi trateze, dar în 1944 represiunea a fost extremă. În Colonia, 13 dintre membrii lor au fost spânzurați public. Un alt fenomen a fost cel al tinerilor de swing și jazz, de origine înstărită, care organizau petreceri clandestine. Nu erau militanți politici, dar cultura lor anglosaxonă i-a transformat în suspecți. Prostituatele au fost definite ca pericole rasiale și sanitare. După o fază inițială de represiune, regimul a adoptat o poziție ambiguă. S-au legalizat bordeluri reglementate și femeile au fost supuse unor controale medicale. Multe au fost trimise în lagăre, inclusiv acelea obligate să se prostitueze în interiorul propriilor lagăre de concentrare. Homosexualitatea a fost tratată ca o amenințare directă la adresa rasei. Înăsprirea celebrului articol 175 a permis condamnarea a 10.000 de bărbați. Mulți au fost trimiși în lagăre, unde purtau triunghiul roz și sufereau violențe sistematice și experimente medicale. Deși lesbienele nu au fost criminalizate, au fost de asemenea supravegheate și marginalizate. În cele din urmă, romii au rămas prinși între politicile rasiale și sociale. Cercetări conduse de doctorul Robert Ritter au clasificat mii de persoane conform unor criterii rasiale arbitrare. În 1938 s-a ordonat înregistrarea tuturor romilor și supunerea lor la examene biologice. În timpul războiului, deportările s-au intensificat. În decembrie 1942, Himmler a ordonat trimiterea lor masivă la Auschwitz-Birkenau, cu excepții confuze care depindeau de evaluări rasiale. Mii au murit. Celor care au supraviețuit li s-a impus sterilizarea ca condiție pentru a rămâne în libertate. Acest război împotriva așa numiților marginalizați sociali a arătat cum Gestapo, împreună cu Kripo și alte instituții, au aplicat o politică de excluziune totală. Sub pretextul protejării comunității naționale, regimul a transformat prejudecățile sociale în instrumente de persecuție sistematică, care au culminat cu sterilizare, muncă forțată și moarte. Chestiunea evreiască, excludere, deportare și asasinat. La ora 11:03 dimineața, în data de 11 martie 1933, Ludwig Forder, avocat evreu, se afla lucrând în biroul său din interiorul clădirii principale a tribunalului din Breslau. În mod brusc, ușa a fost deschisă violent cu lovituri de picior. 2 membri ai SA au năvălit strigând ordine împotriva evreilor. Într-o declarație polițienească ulterioară, Forder a relatat cum un coleg vârstnic, Sigmund Kohn, de peste 70 de ani, a rămas paralizat pe scaunul său în timp ce era atacat. Forder a fost lovit în cap cu o asemenea forță încât a început să sângereze abundent, aproape de o rană veche din primul război mondial. Unul dintre agresori l-a întrebat pe judecător dacă Forder era evreu. Magistratul a răspuns afirmativ. Imediat după aceea, Forder a fost expulzat din birou cu lovituri, căzând peste un alt judecător evreu care a întrebat cu neîncredere la ce autoritate ar putea apela pentru a denunța cele întâmplate. Forder a înțeles atunci că nu mai exista nicio instanță la care să apeleze. Episoade ca acesta au cauzat un impact profund în comunitatea evreiască germană. Evreii constituiau o minoritate foarte redusă. Între 1871 și 1931 nu au depășit niciodată puțin peste 1% din populație. În 1933 trăiau în Germania aproximativ 525.000 de evrei, dintre care 144.000 rezidau în Berlin. Până în 1939, cifra scăzuse la aproximativ 300.000.
Între 1940 și 1944, peste 130.000 de evrei germani au fost deportați în lagăre de muncă forțată și exterminare în Polonia. Se estimează că în jur de 160.000 de evrei germani au murit în Holocaust. Cei care au supraviețuit au făcut-o în principal datorită căsătoriilor mixte sau pentru că erau copii ai acestora. Prezența evreiască în teritoriile germane data de secole în urmă și trecuse prin perioade recurente de persecuție. Constituția germană de la 1871 le-a acordat cetățenie deplină, permițând inclusiv convertirea la creștinism. Mulți evrei s-au integrat complet în societatea germană. Între sfârșitul secolului al XIX-lea și 1930 și 30.000 au adoptat protestantismul. În timpul primului război mondial, aproximativ 100.000 de evrei au servit în armata germană și mii au primit decorații. 12.000 și-au pierdut viața în luptă. Înainte de venirea lui Hitler la putere, asimilarea avansa cu rapiditate. Numărul căsătoriilor mixte a crescut în mod constant, iar până în 1930 și aproape jumătate dintre evrei erau căsătoriți cu neevrei. Pentru mulți, identitatea germană era prioritară. Numeroase mărturii coincid în faptul că, înainte de 1933, condiția evreiască nu definea viața cotidiană a multor familii. Evreii aveau o prezență proeminentă în comerț, bănci, profesii liberale, cultură și știință. Această vizibilitate a generat resentimente în sectoare largi ale populației germane. Propaganda insista asupra faptului că o minoritate controla poziții cheie în economie și cultură. Aceste percepții, repetate în mod constant, au fost interiorizate chiar și de către cei care nu nutreau inițial o ură activă. Din primele luni ale regimului nazist, Reinhard Heydrich a clarificat faptul că obiectivul nu era exclusiv economic. Germania trebuia să devină pentru evrei o țară fără viitor, împingându-i să emigreze printr-o presiune progresivă și sistematică, evitând, cel puțin în aparență, izbucnirile haotice de violență. Persecuția s-a desfășurat în etape. Mai întâi s-a urmărit expulzarea evreilor din viața profesională și socială. S-au aprobat sute de legi și decrete care au restricționat accesul acestora la ocuparea forței de muncă în sectorul public, la educație, la viața culturală și la economie. Boicotul național de la 1 aprilie 1933 a marcat începutul vizibil al acestei politici. Membrii ai SA s-au poziționat în fața magazinelor evreiești, intimidând clienții și proprietarii. În ciuda încercărilor inițiale din cadrul comunității evreiești de a menține demnitatea și de a rezista simbolic, realitatea a devenit tot mai asfixiantă. Propaganda antisemită a inundat străzile, ziarele și vitrinele. Umilirile publice, reținerile arbitrare și violența protectoare s-au multiplicat chiar înainte de a exista legi care să le susțină formal. În timpul verii anului 1935, climatul de ostilitate s-a intensificat. În multe localități s-a interzis evreilor accesul în spațiile publice. Cimitirele au fost profanate și se cerea deschis o legislație care să interzică relațiile între evrei și neevrei. Ca răspuns, regimul a promulgat legile de la Nürnberg în septembrie al acelui an. Aceste norme i-au privat pe evrei de cetățenia germană, au interzis căsătoriile și relațiile sexuale cu persoane considerate ariene și au stabilit categorii rasiale complexe bazate pe bunici. Consecințele au fost imediate. Persoane care până atunci se consideraseră pe deplin germane au început să devină legal paria. Tineri expulzați din școli, familii fragmentate și un exod crescând au marcat anii următori. Din acel moment, Gestapo și-a asumat un rol mai activ, în special în cazurile de profanare rasială, o nouă categorie penală utilizată pentru a supraveghea, denunța și pedepsi relațiile personale. În 1938, presiunea a atins un nou nivel. Evreii au fost obligați să își declare bunurile, s-a accelerat închiderea afacerilor și s-a ordonat rearestarea celor care își spășiseră deja pedepsele pentru infracțiuni rasiale. Asasinarea unui diplomat german la Paris a fost utilizată ca pretext pentru a dezlănțui o violență fără precedent.
Noaptea de 19 noiembrie 1938, cunoscută sub numele de Noaptea Cristalelor Sparte, a fost organizată chiar de către aparatul de stat. Sinagogi au ars, magazine au fost distruse și mii de evrei au fost arestați și trimiși în lagăre de concentrare. Deși mulți au fost eliberați câteva săptămâni mai târziu, mesajul a fost fără echivoc. Din acel moment, viața evreiască în Germania a devenit practic imposibilă. În lunile următoare au fost impuse noi interdicții, confiscarea bunurilor, restricții de mișcare, impunerea unor nume obligatorii și, în cele din urmă, în septembrie 1941, obligația de a purta steaua galbenă. Acceptarea socială a acestei măsuri a fost raportată pe scară largă de rapoartele de securitate ale regimului. Odată cu începerea deportărilor în octombrie 1941, persecuția a intrat în faza sa finală. Gestapo a organizat cu meticulozitate transporturile către ghetouri și lagăre de exterminare. Comunitățile evreiești au fost obligate să colaboreze la pregătirea listelor, în timp ce bunurile celor deportați erau confiscate și vândute la licitație. Deși unii evrei au reușit să se ascundă sau să primească ajutor, majoritatea a fost deportată. Reacțiile populației au variat între indiferență, aprobare și cazuri izolate de compasiune pedepsită imediat. Doar căsătoriile mixte au oferit o posibilitate limitată de supraviețuire și chiar și așa în condiții extrem de fragile. Istoria lui Helen Krabs exemplifică brutalitatea sistemului. Evreică căsătorită cu un german a fost denunțată pentru că a ajutat o altă evreică fugară. În ciuda sarcinii sale și a rugăminților soțului ei, a fost deportată la Auschwitz, unde a fost asasinată împreună cu fiul său nenăscut. Regimul a falsificat cauza morții sale, așa cum a făcut cu mii de victime. Astfel, persecuția evreilor în Germania nu a fost o izbucnire bruscă, ci un proces gradual, legalizat, birocratic și tolerat social, care a culminat cu deportarea și asasinarea sistematică a unei populații care făcuse parte din țară timp de generații. Gestapo în fața justiției. În noaptea de 23 aprilie 1945, Heinrich Müller, șeful Gestapo, a intrat în bunkerul lui Adolf Hitler din Berlin, situat sub Cancelaria Reichului, deja devastată de bombardamente. Fusese convocat direct de Hitler, care era convins că cineva scurgea informații militare către aliați. Müller a început o investigație imediată și a ajuns curând la concluzia că responsabilul trebuia să fie cineva cu libertate de mișcare pentru a intra și a ieși din bunker fără a trezi suspiciuni. Principalul suspect a fost generalul SS Hermann Fegelein, soțul lui Gretel Braun, sora Evei Braun și aliat apropiat al lui Heinrich Himmler. Fegelein lipsise de la 6 dintre ultimele reuniuni militare. După ce a fost localizat în Berlin, a fost arestat, interogat pe scurt și a mărturisit. Pe 28 aprilie a fost executat sumar în grădina Cancelariei. Aceea a fost ultima investigație condusă de Müller. A fost văzut în viață pentru ultima dată pe 2 mai 1945, când a ieșit din dărâmăturile care înconjurau bunkerul. Din acel moment a dispărut. Destinul final al lui Heinrich Müller nu a fost niciodată clarificat. Explicația cea mai acceptată este că a murit în timpul unui bombardament sovietic. Documentele sale de identitate au fost găsite asupra unui cadavru și îngropate într-un cimitir berlinez de către membrul SS Walter Lüders. Există un certificat de deces datat 15 decembrie 1945 care indică faptul că a murit în acțiune. Cu toate acestea, unii s-au îndoit de această versiune. Vânătorul de naziști Simon Wiesenthal a susținut că Müller a reușit să scape și să trăiască sub o identitate falsă, posibil în Uniunea Sovietică sau în America de Sud. În 1963, autoritățile din Germania de Vest au exumat rămășițele îngropate ca fiind ale lui Müller. Examenul medico-legal a dezvăluit că sicriul conținea rămășițele a 3 persoane diferite, niciuna dintre acestea nefiind Müller. Heinrich Himmler a părăsit de asemenea bunkerul pe 23 aprilie 1945. În timp ce Hitler rămânea închis, Himmler încerca să negocieze o pace separată cu aliații. L-a folosit ca intermediar pe diplomatul suedez Folke Bernadotte, dar propunerile au fost respinse.
Ulterior a fugit spre zona Flensburg cu documentație falsă sub numele de Heinrich Hitzinger. Și-a ras mustața, s-a îmbrăcat în civil, a încetat să mai poarte ochelari și a încercat să își ascundă identitatea. A fost reținut de trupele britanice la un punct de control rutier și transferat într-un lagăr de internare din Lüneburg. La scurt timp după reținerea sa, a murit sub custodia aliaților, fără a mai ajunge să apară în fața unui tribunal. Principalul arhitect al sistemului de teroare nazist a evitat astfel orice proces. Majoritatea înalților oficiali din Gestapo au fost arestați după sfârșitul războiului. Adolf Eichmann a fost o excepție. Reținut pentru scurt timp într-un lagăr american, a reușit să evadeze. În 1952 s-a stabilit în Argentina sub numele de Ricardo Clement și a lucrat într-o fabrică Mercedes-Benz din Buenos Aires. Soția și copiii săi s-au reunit cu el fără a trezi suspiciuni. Principalii lideri naziști au fost judecați într-un proces unic în fața Tribunalului Militar Internațional de la Nürnberg. Bazele legale ale procesului au fost stabilite la Londra în vara anului 1945. Capetele de acuzare au fost împărțite în 3 categorii: crime împotriva păcii, crime de război și crime împotriva umanității. Procesul s-a desfășurat între noiembrie 1945 și octombrie 1946, cu peste 400 de ședințe publice. A fost prezidat de judecătorul britanic Geoffrey Lawrence. În cadrul procesului s-a desfășurat un proces specific împotriva Gestapo, care a fost declarată organizație criminală împreună cu SS și SD. Procurorul principal pentru acest caz a fost avocatul american Robert Story, care a susținut că Gestapo acționa ca o organizație statală strâns coordonată cu SD. Hermann Göring, fondatorul Gestapo în Prusia, a fost unul dintre acuzații centrali. Acuzarea a prezentat o cantitate mare de documentație pentru a demonstra existența unui sistem unificat de represiune. În mod semnificativ, poliția criminală și poliția ordinară au fost excluse din proces. Apărarea Gestapo a fost condusă de avocatul german Rudolf Merkel. Mai mulți foști membri ai Gestapo au depus mărturie în favoarea sa, printre care Werner Best, fost responsabil de personal la sediul central din Berlin. Best a prezentat Gestapo ca pe o instituție administrativă care îndeplinea ordinele statului. El a afirmat că majoritatea membrilor săi proveneau din poliția criminală, că erau prost plătiți și că nu puteau refuza transferul fără a-și pierde drepturile de muncă. El a susținut că Gestapo nu era o rețea omniprezentă, ci o organizație reactivă care depindea de denunțurile publicului. A negat că aceasta ar fi condus lagăre de concentrare sau că ar fi pus în pericol viața deținuților. El a afirmat că interogatoriile consolidate erau reglementate și că nu se forțau confesiuni. Alți ofițeri, precum Karl-Heinz Hoffmann, au consolidat această linie defensivă. Hoffmann a declarat că majoritatea cazurilor se soluționau cu avertismente sau prin procese judiciare ordinare. El a afirmat că custodia protectoare se aplica doar în mod temporar și că transferul în lagăre era excepțional. A negat utilizarea sistematică a torturii în interiorul Germaniei, deși a admis interogatorii mai dure în teritoriile ocupate. Merkel a argumentat că, potrivit dreptului german, puteau fi judecați doar indivizi, nu și organizații. El a susținut că Gestapo nu era compusă din fanatici ideologici și că orice integrare a ideilor naziste fusese lentă și incompletă. De asemenea, a susținut că ofițerii transferați în Einsatzgruppen nu acționau ca membri ai Gestapo atunci când au participat la asasinate în masă. Pe 30 septembrie 1946, tribunalul a pronunțat sentința. Gestapo a fost declarată organizație criminală pentru participarea sa directă la arestări, interogatorii, deportări, muncă forțată și asasinate. S-a stabilit răspunderea colectivă a membrilor săi, cu excepția angajaților minori și a celor care părăsiseră organizația înainte de decembrie 1939. 12 dintre acuzații principali au fost condamnați la moarte. Hermann Göring a murit înainte ca sentința să poată fi pusă în executare. Alții, precum Kaltenbrunner, au fost executați. Cu toate acestea, nu s-a mai celebrat niciun proces colectiv ulterior împotriva Gestapo. Majoritatea membrilor săi au petrecut perioade scurte în lagăre de internare și au fost ulterior eliberați. Procesul de denazificare ulterior a fost în mare măsură indulgent.
Majoritatea foștilor membri ai Gestapo au fost clasificați ca exonerați și și-au recuperat pensiile și locurile de muncă. Tribunalele occidentale au condamnat un număr foarte redus de responsabili. În schimb, Germania de Est a desfășurat procese în masă și condamnări severe, deși ulterior și-a redus intensitatea. Procesul lui Adolf Eichmann la Ierusalim în 1960 și UNU a plasat din nou Gestapo în centrul dezbaterii internaționale. Eichmann s-a prezentat ca un birocrat ascultător. A admis rolul său în deportări, dar a negat responsabilitatea personală. A fost condamnat la moarte și executat în 1962. Acest proces a impulsionat noi investigații în Germania de Vest, inclusiv procesul Auschwitz de la Frankfurt. În ciuda unor condamnări importante, majoritatea responsabililor au scăpat de justiție. Modificări legale ulterioare au îngreunat și mai mult procesele penale.